Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face un pate de soia foarte delicios, pentru că, așa cum bine știm, cele din comerț conțin foarte mulți aditivi și conservanți alimentari și mai puțin din această leguminoasă. Soia este foarte versatilă și mai mult întâlnită în bucătăria vegană, vegetariană, înlocuind cu succes carnea, brânzeturile și produsele lactate în general. Pentru această rețetă veți găsi lista de ingrediente jos sub video în descriere, dar le voi aminti și acum. Pentru început vom spăla foarte bine, ne vom uita să nu aibă impurități boabele de soia și le vom pune la hidratat 12 ore cu o cantitate de 4 ori mai mare decât cea a boabelor, pentru că își vor mări foarte mult volumul. Apoi le vom clăti foarte bine în mai multe ape, le vom pune la fiert pe foc mediu cu o cantitate dublă de apă și le vom fierbe aproximativ 3 ore până când se sfarmă foarte ușor între degete, așa cum se vede. Și apoi putem folosi aceste boabe. Ce vă recomand este să fierbeți mai multe boabe, să puneți la hidratat și apoi să le răciți și să le puneți în pungi la congelator. Sau se pot chiar și la borcan conserva. Deci eu am folosit o cană de soia boabe hidratată și fiartă. Aveți grijă să nu fie modificată genetic. Am adăugat peste ea un morcov tăiat rondele, o ceapă tăiată solzi, un ardei gras roșu, folosesc eu mai mult, tăiat fâșii, și 2-3 căței de usturoi sau după gust, la fel tăiați rondele, și aproximativ 400 de ml de apă. Deci am pus într-o oală din aceasta antiaderentă sau cu fundul mai gros. Apoi am pus pe foc mediu, am acoperit și am lăsat să fiarbă foarte bine până când legumele s-au muiat și apa a scăzut foarte mult. La mine a mai rămas aproximativ 100 de ml de lichid. Dacă rămâne mai mult, este bine să-l dați deoparte, lichidul, și să puneți doar cât este nevoie în momentul în care mixați. Deci am transferat totul într-un bol, am lăsat să se răcească, ca să se răcească mai repede. Apoi, când s-a răcit, am adăugat condimentele, deci puneți sare după gust. Eu am adăugat și pudră de curry, puteți să puneți boia dulce de ardei, eu nu am avut de data aceasta, dar de obicei pun, coriandru, busuioc, adăugați și puțin ulei de măsline, presat la rece, 2-3 linguri. Acesta este opțional în perioadele când nu consumați ulei sau pentru persoanele care nu consumă deloc ulei, puteți să-l omiteți, nu este nicio problemă. Și apoi vom mixa foarte bine cu un mixer vertical, am folosit eu, dar puteți folosi un blender dacă doriți să fie o pastă cât mai fină. Aici am adăugat și puțină pudră de sfeclă roșie pentru culoare, pentru că nu am avut boia de ardei dulce, așa cum am spus, și am adăugat o linguriță de pudră de sfeclă roșie. Am mixat foarte bine și apoi am servit acest pate, care este foarte delicios, foarte hrănitor, pentru că, așa cum bine știm, leguminoasele conțin proteină. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu, dați un like și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!